Sora mea s-a despărțit de iubitul ei pentru că acesta își punea la început dimineața laptele în bol și abia apoi cerealele. Bine, a și înșelat-o, dar faza cu cerealele o scotea efectiv din sărite. Ideea e că a trecut și 8 martie, dar ne aflăm încă în luna dedicată acestor făpturi gingașe și frumoase care colorează viața bărbaților. Doi îndrăgostiți se plimbau seara prin parc. Ea: iubitule, oare ce-ar spune teiul ăsta dacă ar putea vorbi? El: că e castan. Adevărul e că o relație poate fi mereu o sursă de adrenalină. Dragostea trece prin stomac. Sau totuși nu trece? Sau totuși trece? Oricum, așa cum spuneam, femeile sunt niște ființe gingașe și frumoase. De ce? Pentru că au grijă de ele. Doi prieteni se întâlnesc. Unul dintre ei are un ochi vânăt. Celălalt îl întreabă: auzi, dar de unde e ochiul ăla vânăt? Păi zice, știi, eram cu nevastă mea și avea o fustă foarte scurtă și nu m-am mai putut abține. Bine, și de unde e ochiul ăla vânăt? De la un pui congelat. Păi, eram la Kaufland. La o mormântare, în șoaptă: îmi puteți spune și mie, vă rog, parola la Wi-Fi? Puțin respect pentru mort. Cu litere mari? Mare veste mare! O navă spațială americană a ajuns pe planeta Marte, de unde avem acum imagini și sunet.
Zilele trecute mă gândeam că n-ar fi rău să fac și eu așa, pe fugă, facultate de medicină. În fond, cât de greu poate să fie din moment ce a mai rămas doar o singură boală. Coviduțul nostru, cel de toate zilele, face pui. Avem acum o tulpină braziliană, o tulpină englezească. Adevărul e că mi-am cumpărat și eu 5 teste rapide COVID de la farmacie și le-am făcut imediat pe toate 5. 2 au ieșit pozitiv, 2 negativ și al 5-lea a zis că sunt însărcinat. Vedeți dumneavoastră, problema mea nu este că am păsărele la masadă. Problema mea este că le dau să mâncare. Până data viitoare, cip cirip.